The ones who initially dealt with this were Mr. Seka Canton and Mrs. Stefancik Anna. After that, the ensemble was trained by a young woman from Budoy who was sent to Slovakia for specialization. The ensemble has had performances over the years, but in the localities of Bihor County, both also in Slovakia. But unfortunately, after a few years, the choreographer left definitely in Slovakia. So the number of the children to continue this project was smaller and smaller. So the group ended its activity. Beginning with 2015, requests began to be made by teachers from alleged schools who wanted their children of Slovak nationality to enhance the Slovak tradition and customs and to participate in various events related to their tradition. So shyly, the children of Slovakian nationality began to gather and participate in these events organized in school, and a year after that, a former member of the folkloric ensemble, seeing the proud and the eager of the children to promote the Slovak tradition, set up a folkloric ensemble and decided to bear the same name of Polanka. In the beginning, the members of the ensemble were only children, but after that, the Catholic choir formed by adults was established in Alejd. Currently, this ensemble continues under the name of Polanka, as well with adults and children. They participated in events organized by Oradea, Băile Felix, Șinteu, Mătăras, but also in Alejd. So, in Romanian, ansamblul folcloric Polanka prezintă o modalitate de transpunere a trezorului folcloric într-un spectacol de obiceiuri populare de îmbinare a cântecului dansului popular slovac din zona Bihorului. Primul ansamblu folcloric al slovacilor din Alejd a fost înființat în 1992 și a avut ca și membrii doar copii. Părintele Cubalac Petru, pornind de la faptul că Alejdul este situat în depresiunea Vadborod, fiind înconjurat de dealuri și aflându-se la poalele munților, lăsând imaginea unei poenițe, a ales ca nume Polanka, ceea ce în traducere înseamnă poeniță. Cei care s-au ocupat la început de acest ansamblu folcloric au fost domnul Seca Canton și doamna Ștefancic Ana. Ștafeta a fost predată apoi unei tinere din Budoi, care a fost trimisă în Slovacia pentru specializare. Ansamblul a avut reprezentații pe parcursul anilor, atât în localitățile din Bihor, dar și în Slovacia. Din păcate, după câțiva ani, domnișoara coregraf a plecat definitiv în Slovacia. Numărul copiilor dornici de a mai continua a fost mic, așa că ansamblul și-a încheiat activitatea. Însă, în 2015, au început să apară cereri din partea unor cadre didactice ale școlilor din Alejd, care au dorit ca și copiii de naționalitate slovacă să pună în valoare tradiția și obiceiurile slovacilor și să participe la diferite evenimente legate de tradiție sau obiceiuri. Așa că timid, copiii de naționalitate slovacă au început să se adune să participe la aceste evenimente organizate de școală. Un an mai târziu, în 2016, o fostă membra a ansamblului folcloric, văzând copiii dornici și mândri să promoveze obiceiurile slovacilor, a înființat un ansamblu folcloric și a hotărât ca acesta să poartă același nume de Polanka. La început, membrii au fost doar copii, însă s-a înființat în Alejd corul catolic, format din adulți, care din 2017, pe lângă cântece religioase, au hotărât să ne încânte și cu cântece adunate din folclorul slovacilor din zona Bihorului. În prezent, ansamblul își continuă activitatea sub numele de Polanka, la fel ca și copiii. Au participat la evenimente organizate în Oradea, Băile Felix, Șinteu, Mădăras, dar și local la evenimente organizate de primăria Alejd. Mulțumim mult că sunteți aici alături de noi și că ați avut răbdare până la această oră. Aplauze pentru Polanka!
Bravo. Asta ar veni din